Bună tuturor! Astăzi am venit cu Puf la David pentru controlul periodic anual și ne-am pregătit și o listă de întrebări pentru domnul doctor. Bună, Andrei! Bună, Roxana! Bună, Puf! Ce investigații cuprinde controlul periodic anual în cazul lui Puf? Controlul anual poate să includă examinarea clinică generală, greutate, temperatură, auscultație cardiacă, pulmonară, examinarea urechilor, ochilor, cavității bucale, analize de sânge, o biochimie și o hemoleocogramă care urmărește parametrii hepatici, biliar și o glicemie. În funcție de zonă, teste pentru boli infecțioase, dirofilarioză, leishmanioză, ecografie abdominală sau radiografie dacă sunt anumite predispoziții, factori predispozanți și verificarea foarte importantă a dentiției, tartru, gingivită sau alte probleme dentare. Iar în cazul anumitor rase, teste genetice, cei care au predispoziție genetice. Care sunt cele mai răspândite afecțiuni în cazul câinilor de talie mică? Poate cel mai întâlnite afecțiuni sunt problemele dentare, tartru, gingivită sau boală parodontală. Problemele osteoarticulare sunt poate pe locul 2, luxația de patelă, displazia de șolț sau hernia de disc. Afecțiunile respiratorii sunt specifice la raselor brahicefalice, bulldog sau pug. Obezitatea predispune la diabet, afecțiuni cardiace și articulare. Iar problemele dermatologice, aici putem include alergii sau infecții ale pielii. Problemele cardiace, mai des întâlnite la o anumită rasă Cavalier King Charles Spaniel. Ce este displazia de șold și cum se manifestă în cazul câinilor? Displazia de șold este o malformație a articulației coxofemorale, care determină instabilitate, uzură progresivă a cartilajului articular, ducând la artrită, la o inflamație în cazul articulației. Semnele, în cazul cățeilor, includ dificultăți în ridicare, urcare și coborârea scărilor, mersul puțin mai rigid, șchiopătură și balans anormal pe trenul posterior, pe picioarele din spate și evitarea activității fizice intense, adică evită să alerge foarte mult, să sară foarte mult, mai ales pe picioarele din spate. Durerile la manipularea membrilor posteriore. În momentul în care noi ca și proprietari încercăm să ne jucăm cu picioarele din spate, atunci apare o durere și o reticență din partea lor. Cum putem preveni displazia de șold la câine? În primul rând, prin controlul greutății. Exerciții fizice regulate, dar fără efort excesiv. Evitarea săriturilor repetate de la înălțimi. Administrarea de suplimente articulare cu glucozamină, condroitină și omega-3 ajută la o dezvoltare sănătoasă și la protecția articulațiilor. Evitarea solurilor dure și alunecoase în perioada de creștere a puiilor de cățel. În cazul raselor predispuse, se recomandă testarea genetică și radiografiile de control. Rase cu predispoziție și foarte iubite la noi în țară, Labrador și Golden Retriever. Când știm că un câine este supraponderal și la ce ar trebui să fim atenți? În momentul în care îl palpăm, începem să-l mângâiem, în primul rând nu mai simțim coastele, absolut deloc. Talia este îngroșată, fără un contur evident, între torace și abdomen, adică în porțiunea aceasta. Dificultăți la mers sau alergat, respirație greoaie, obosește mult mai rapid, scăderea rezistenței la efort. Cum putem ajuta un câine obez să slăbească? În primul rând, reducerea hranei la o porție corectă în funcție de greutatea ideală. Adaptăm hrana la necesarul lui. Fără recompense sau înlocuirea lor cu o varietate sănătoasă. Exemplu, bucăți de legume care pot fi administrate ca și recompense. Exerciții regulate, plimbări mai lungi, activități adaptate vârstei și rasei. Mesele la ore fixe, fără hrană la discreție, este un factor foarte important. Monitorizarea constantă a greutății și ajustarea dietei și a mișcării. Care sunt semnele în cazul unei afecțiuni respiratorii? Primul rând, avem o tuse persistentă, mai ales după efort sau în repaus. Respirație dificilă sau zgomotoasă, stridor laringian sau gâfâitul excesiv. Secreții nazale, strănut frecvent. Și poate apărea uneori letargie sau intoleranța la efort. Asta observă cel mai des proprietarii. Cum este influențată coloana vertebrală a câinelui de ham sau de zgardă și ce considerați că este mai potrivit să alegem dintre acestea două? Hamul distribuie o presiune uniformă și este mai potrivit pentru câinii mici sau cu predispoziție la probleme vertebrale, de exemplu cu hernia de disc, discopatia lombară sau cervicală. În schimb, zgarda pune o presiune pe trahee și pe coloana cervicală, mai ales la rasele mici. Pentru câinii care trag în lesă, hamul este preferabil, evitând leziunile cervicale. Când ar trebui să administrăm probiotice în alimentația câinelui și pe ce perioadă? În cazul tratamentelor cu antibiotice, pentru a menține un echilibru al florei intestinale, e recomandat să folosim aceste probiotice, pre- și probiotice. În perioadele de stres, călătorii, schimbări de mediu, diete noi,
În cazul tulburărilor digestive e foarte important să le utilizăm. Diaree, constipație sau flatulență, mai ales sunt unele rase predispuse la acest fenomen. În cazul de afecțiuni alergice sau sensibilități alimentare, putem utiliza preș și probiotice. Durata administrării variază între 7 și 30 de zile, în funcție de recomandarea medicului și pentru ce le utilizăm, de fapt. Mulțumim frumos pentru interviu! Cu mare drag! Vă mulțumim că ne-ați urmărit și rămâne să ne vedem data viitoare!